Bun venit pe itassistant.org. Numele meu este Andrei și începând cu acest tutorial vă voi prezenta modul de lucru în Google SketchUp. Pentru început, ce este Google SketchUp? Este o variantă care se dorește a fi la îndemâna tuturor persoanelor, bineînțeles, care doresc să deseneze pe calculator, să realizeze grafic diferite obiecte, clădiri și așa mai departe. Este gratuit, de asemenea are o variantă și contra cost, însă varianta gratuită este foarte cuprinzătoare, iar la aceasta pot fi adăugate foarte ușor diferite plugin-uri pentru a-i mări productivitatea. Ok, cum căutăm, cum instalăm Google SketchUp? Foarte simplu, deschidem o pagină de browser, în Google scriem foarte ușor SketchUp, să nu scrieți SketchUp, da? Primul rezultat care va apare este chiar googlesketchup.com. Intrăm aici, în partea din dreapta sus observăm un buton Download Google SketchUp, click pe acesta și automat ne trimite pe pagina de download, unde avem cele două posibilități. Să downloadăm varianta gratuită, care o avem în partea de sus, și varianta contra cost. Diferența între cele două este că, spre deosebire de varianta contra cost, la varianta gratuită îi lipsesc câteva unelte de editare, dar nu sunt unelte majore. De asemenea, îi lipsesc și două programe adiționale, cum este Google SketchUp Layout și Style Builder. Aceste două programe vă facilitează exportarea desenelor pe diferite formate de hârtie pentru printare mai profesional, cum este layout-ul, și Style Builder-ul vă ajută să vă desenați să vă modificați modul de vizualizare într-un aer artistic, să zicem, da? Însă, poate mai târziu, în tutoriale următoare, o să ajungem și la acestea. Ok. Foarte simplu, pentru descărcarea Google SketchUp varianta gratuită, dăm download pe butonul din dreptul Google SketchUp, cel de sus. Suntem întâmpinați să citim toate termenele și condițiile, da? Dăm Agree and Download. În momentul acesta observăm cum în partea de jos a browserului suntem întrebați dacă dorim să păstrăm sau nu această salvare, da? Și așa mai departe, da? În momentul în care salvarea este finalizată, ca orice alt program care rulează în Windows, se instalează și Google SketchUp-ul, da? Deci nu veți întâmpina nicio dificultate. După ce îl veți instala, pe desktop veți avea o icoană, da? Icoana este foarte sugestivă, este o căsuță cu un creion atașat. Ok. Dați un dublu click pe aceasta și prima fereastră care vă va întâmpina este Welcome to SketchUp. În fereastra aceasta veți merge la Template și pentru început, deoarece ne aflăm la primul tutorial, vom deschide Simple Template Meters. Practic, ne putem selecta din această listă foarte vastă, ne putem selecta modul de lucru în 3D, în 2D, să lucrăm cu unități metrice, cu unități imperiale, da? Desen arhitectural, geomodelare, o să vorbim despre aceasta și în tutoriale viitoare. Deci, pentru început dăm pe Simple Template Meters, iar apoi Start Using SketchUp și să vedem ce este cu acest program, da?
Fereastra programului Google SketchUp este una tipică, da? Avem în partea de sus o bară de titlu, avem o bară de meniuri, sunt meniuri tipice oricărui program ce rulează în Windows, plus meniuri specifice programului respectiv, cum este Draw, Camera, Tools, Window, Plugins și așa mai departe. Da? Urmează primele două bare de unelte care apar implicit la prima rulare a programului. Prima este bara standard, pe care găsim butoanele pentru crearea unui fișier nou, pentru deschiderea unui fișier deja existent, de salvare, de tăiere, de copiere, de past, de păstuire, de ștergere, de undo și redo, printare și model info. A doua bară de unelte care apare implicit la prima rulare a programului este bara Getting Started. Pe ea vom găsi o parte din uneltele pe care programul le pune la dispoziție pentru crearea diferitelor modele care așteaptă a fi create, să zicem, da? Așa. Urmează apoi spațiul de lucru. Observați că spațiul de lucru este împărțit în două medii, unul superior, unul inferior. Mediul superior vrea să sugereze cerul, da? Iar mediul inferior, cel din partea de jos, vrea să sugereze pământul. Dacă observați, în momentul în care cu unealta de orbitare modific perspectiva de vizualizare și linia orizontului se modifică. Revenim imediat la spațiul de lucru și să prezentăm partea de jos a ferestrei. În partea de jos avem două porțiuni foarte importante. În partea dreaptă jos avem secțiunea Measurements. În această porțiune nu este necesar, dar nici nu putem să dăm un click și să edităm, să introducem un text, cum ne-ar fi tentat să facem, cum ar fi tentat să facem, ci aici efectiv trebuie să introducem textul odată ce am lansat o comandă în execuție. De exemplu, am luat unealtă de trasare a unei linii, primul punct îl dau aici pentru a trasa linia și observați că pe direcția dreapta jos voi merge 1,89 m, da? Eu vreau să merg 2 metri, da? Efectiv introduc 2 și Enter. Și observați că linia s-a trasat în această direcție, da? Dăm un Escape să nu ne ambalăm momentan. Dau un Undo. Iar în partea din dreapta jos avem, din stânga jos, avem o porțiune în care ni sunt sugerate atât funcții principale ale uneltelor pe care le selectăm, cât și funcții secundare ale acestora. De exemplu, în momentul în care luăm unealta Move, dar în prealabil haideți să desenăm un dreptunghi. Așa. Luăm unealta Move, selectăm suprafața dreptunghiului și observăm în stânga jos că ni se sugerează prindeți obiectul și mutați-l, da? De exemplu, așa. Sau, dacă ținem apăsat pe control, vom muta o copie a obiectului respectiv, da? Așa. Deci, cam asta este funcția porțiunii din stânga jos a ferestrei, da? A acelei secțiuni. Practic, poartă numele de instructor, da? Bara instructor. Ok, să dăm un undo. Să revenim la spațiul de desenare. Principalele elemente care ne interesează aici sunt, nu este această siluetă feminină, ci sunt aceste trei axe, da? Observăm cele trei culori acestor axe, roșu, verde și Z. Nu sunt altceva decât reprezentările mult mai intuitive, mai simple ale celor trei axe de ordonate, da? Roșu este OX-ul, verdele este OY
iar Z-ul este OZ, iar albastru este OZ, da? Silueta feminină care ne este prezentată aici, în centrul ferestrei noastre, poartă numele de Susan. Să dăm un Entity Info și ați observa că poartă numele de Susan. În alte versiuni anterioare ale programului era o siluetă masculină. Practic, această componentă, această siluetă, ne ajută să ne raportăm vizual, ochiometric să zicem, în momentul în care desenăm, fără a respecta niște măsurători exacte. De exemplu, dacă doriți să desenăm o casă, de exemplu, pornim din plan, ridicăm în 3D, să zic, ne uităm un pic așa mai din față și vedem că trebuie să fie casa un pic mai înaltă ca și Susan, da? Deci, practic, ne ajută să desenăm aproximativ, da? Avem un element de raportare. Ok. Ce trebuie să știți este că axele roșu, verde și albastru sunt unelte de orientare în spațiu. Vă voi exemplifica acest lucru imediat sau poate în tutorialul următor. Iar Susan sau componenta aceasta sub formă de siluetă umană nu este decât un element de raportare numai, da? Deci cu axele ne orientăm, cu Susan doar ne raportăm, da? Ok. După cum am spus anterior, bara de unelte Getting Started nu conține toate uneltele de editare în Google SketchUp. De aceea vom accesa meniul View, vom selecta Toolbars și vom activa bara de unelte Large Tool Set. Vom repeta această acțiune, însă de data asta vom deselecta bara de unelte Getting Started ca să ne rămână pe ecran doar bara de unelte Large Tool Set. În bara Large Tool Set, uneltele de desenare sunt grupate pe categorii. Astfel, prima categorie este reprezentată de grupul Principal, practic sunt butoanele principale de lucru. Urmează apoi grupul Drawing cu uneltele de desenare principale. Urmează grupul de unelte de pentru modificare, deci grupul Modification. Apoi grupul uneltelor de dimensionare, numindu-se grupul Dimension. Penultimul grup este reprezentat de către grupul Camera sau uneltele ce modifică perspectiva de vizualizare, urmând la final grupul Walkthrough. Aceste unelte din urmă ne ajută să, în oarecare măsură, să modificăm perspectiva de vizualizare sau să realizăm plane de secțiune. Vom începe cu primul grup, anume grupul uneltelor principale, grupul Principal. Prima comandă, prima unealtă care se află în acest grup este unealta de selectare. Practic, cu această unealtă vom selecta orice element peste care ne poziționăm cu săgeata. Și haideți să facem o exemplificare. Pentru aceasta voi desena un element în 3D, da? Și să vedem cum utilizăm această unealtă. Am lansat comanda de selectare, fie din bara de unelte, fie apăsând tasta Space din tastatură. Așa. Cu un simplu select, cu un simplu click, pardon, vom selecta elementul peste care ne aflăm cu săgeata. Astfel, putem selecta o suprafață, ca în acest caz, sau o latură, sau o margine, sau muchie, putem să spunem. Da? În momentul în care facem dublu click, vom selecta atât suprafața, cât și marginile care concură la formarea acesteia.
Dacă dublu click se realizează peste o margine, se va selecta marginea și suprafețele care concură la formarea acesteia. Următoarea unealta Paint Bucket sau găleată cu vopsea. Cu această unealtă atribuim unei fețe fie o culoare, fie o textură. Haideți să vedem cum realizăm acest lucru. Selectăm culoarea și dăm un click pe suprafața care o dorim a fi colorată. Haideți să atribuim și o textură, de exemplu o textură de piatră. Selectăm textura, mergem peste fața obiectului sau suprafața care o dorim modificată, dăm un click și observăm cum i s-a atribuit această textură. Ok, dăm undo, să revenim la culoarea inițială. Următoarea unealtă este unealta Make Component. Practic cu această unealtă putem grupa toate elementele constitutive al acestui element, acestei forme geometrice tridimensionale pe care am desenat-o. Da? Pentru acest lucru avem nevoie însă să selectăm obiectul nostru. Pentru a selecta în întregime obiectul, fie îl încadrăm într-un dreptunghi, atunci când în jur nu se află alte elemente foarte apropiate de acest element care dorim să-l selectăm. Da? De exemplu, din greșeală am putea să o selectăm și pe Susan. Da? O altă variantă de selectare mult mai precisă este prin triplu click. Am spus, cu un singur click selectăm un element, cu un dublu click selectăm acel element și elementele care concură la formarea sa, iar cu un triplu click vom selecta în întregime, în cazul în care ne aflăm în 3D, în întregime obiectul. Vom acționa comanda Make Component sau G din tastatură. În fereastra care apare avem de inserat un nume, să zicem Andrei. Putem introduce și o descriere a componentei noastre, după care vom acționa butonul Create. În acest moment, dacă mergem pe suprafața obiectului și dăm un simplu select, nu vom mai selecta doar o față sau o margine a obiectului, ci vom selecta obiectul în întregime. Haideți să dăm un undo, să facem un pic diferența. Observați, aici avem selectată doar suprafața, da? Sau numai marginea, sau mai multe suprafețe și o margine. Facem obiectul componentă și în momentul în care îl selectăm, acesta se selectează în întregime. Așa. În momentul în care realizăm componenta, nu înseamnă că acest element nu mai poate fi editat. În momentul în care facem un dublu click pe componentă, intrăm în modul de editare exclusiv a componentei. Toate elementele din jur, asta puteți să observați foarte ușor focusându-vă pe Susan, devin fade. Practic, nu mai intră în sfera noastră de interes, ci doar obiectul este scos în evidență, fiind încadrat de către o cutie tridimensională formată din linii punctate. Da? Se observă foarte ușor acest lucru. În acest moment pot foarte ușor să modific obiectul. De exemplu, haideți să ștergem partea superioară. Dăm un delete. În acest moment avem o cutie fără capac. Pentru a ieși din modul de editare al componentei, deci a reveni în modul normal de editare în desenul nostru, în spațiul nostru de lucru, facem un click în afara acelui chenar tridimensional format de linii punctate. Ultima comandă din grupul Principles este această radieră.
practic este eraser, da? Radieră, gumă de șters. Cu aceasta vom șterge diferite elemente desenate de către noi, da? Să zicem că avem acest dreptunghi desenat, da? Pentru a șterge, să zicem, latura aceasta, ne poziționăm cu guma de șters peste latură și dăm un simplu click. Ce ați observat este că această suprafață, care era determinată de către cele 4 laturi, dispare în momentul în care o latură dispare. Da? Să dăm un undo, însă ce trebuie să știți este că, de exemplu, dacă ștergem suprafața, apropo, acest lucru nu se face printr-un click cu guma de șters, ci un click dreapta peste suprafață și erase. Da? Ce observăm când ștergem însă suprafața este că acest contur rămâne. Da? Deci când ștergem conturul, suprafața dispare sau o porțiune din acesta, însă când ștergem suprafața, conturul rămâne. Este foarte important de reținut acest lucru. Urmează grupul de unelte de desenare, grupul Drawing, așa. După cum ați observat, deja am creat un dreptunghi până acum cu unealta Rectangle. Unealta Rectangle necesită un click pentru a începe desenarea dreptunghiului, iar pe diagonală vom indica fie cu ajutorul mouse-ului, fie cu ajutorul tastaturii, indicând niște valori numerice exacte. Da? Momentan, pentru exemplificare, vom rămâne la varianta ochiometrică. De asemenea, vedeți că apare această linie punctată, această diagonală punctată, ea ne indică faptul că în momentul acesta am realizat un pătrat. Da? Deci cele 4 laturi sunt egale. Iar în momentul în care ne mutăm un pic la dreapta și ne apare o a doua linie punctată pe diagonală, avem această secțiune de aur, golden section. Da? Dacă dorim să realizăm un cerc, foarte simplu, lansăm comanda circle. Observați că ni se modifică și cursorul într-un creion cu un cerc fixat de el, da? Pentru început, dacă în același timp când desenați, ar fi bine să trageți cu ochiul și în partea din stânga jos la instructor și să vedeți ce vă indică. Selectați centrul, un punct central, da? Pentru acest cerc. L-am selectat aici, am dat un click, iar acum mă voi deplasa astfel încât să determin raza. Dacă mergeți în partea de jos a ecranului, în porțiunea de measurements, da? Vedeți că vă este indicat radiusul de, în cazul acesta, aproape 1 metru, da? Fie îl indicați ochiometric, fie tastăm 1 metru și Enter. Așa, da? Pentru a desena un poligon, acționăm această unealtă sub formă de triunghi. Haideți să mai mutăm un pic ca perspectiva, așa. În momentul în care am lăsat în execuție, predefinit avem un poligon cu 6 laturi, adică un hexagon. Da? Primul pas, prima etapă din utilizarea acestei unelte este indicarea numărului de laturi a poligonului. Da? V-am spus, implicit este 6, însă dacă vrem să fie un pentagon, tastăm 5 și un Enter. Și vedeți că la nivelul cursorului s-a modificat hexagonul în pentagon. Dacă vrem să fie un triunghi, introducem 3 și Enter. Așa. Ce trebuie știut este faptul că poligonul are nevoie de un centru și o rază. Da? Deci, practic, poligoanele vor fi înscrise unui cerc. Da? Următoarea unealtă de desenare este unealta line. Practic, cu acest creion vom trasa linii. 1, 2, 3. Ce observați este că programul vă îndeamnă să trasați linii continue, da? Însă dacă vreți să finalizați, de exemplu, vreau să realizez doar aceste linii, dau un escape și am finalizat. Următoarea unealtă este cea de trasare a unui arc de cerc. Pentru trasarea arcului de cerc
avem nevoie de o dreaptă care reprezintă baza arcului de cerc, aceasta, și de raza arcului de cerc. Simplu. Următoarea unealtă și ultima din grupul Drawing este Freehand Tool, anume desen liber. Printr-un click stânga și menținem clicul, da? Vom începe trasarea unei drepte neregulate. Practic poate avea orice formă sunteți voi capabili să realizați cu un mouse. Da? Când lăsăm butonul, se încheie și trasarea. Da? Haideți să selectăm și observați cum avem o linie continuă, da? Cu aspect neregulat. Da? Ok. Următorul grup de elemente este reprezentat de către grupul Modification. Da? Cu acest grup putem să aducem modificări asupra elementelor desenate. Deja avem un arsenal aici de elemente desenate și haideți să vedem ce putem face cu aceste unelte de modificare. Evident, cu Move vom muta diferite elemente. Da? Ce trebuie știut este că în momentul în care un obiect nu este componentă, să zicem acest triunghi, da, sigur nu este componentă, observați când mă plimb deasupra sa, atât marginile ies în evidență cât și suprafața. Însă, țineți minte, aici am creat o componentă, când ne mutăm cu unealta Move asupra componentei, întreaga componentă este scoasă în evidență, cum zic englezii highlighted. Da? Haideți să vedem ce se întâmplă când modificăm o non-componentă și o componentă. Da? Pentru început vom modifica acest triunghi prin mutarea acestui endpoint, acestui punct de capăt. Mergem deasupra lui, îl selectăm și observați că mutându-l, și deoarece este un poligon și toate laturile trebuie să fie egale, vom obține acest efect de scalare. Da? Vom mări sau vom micșora obiectul. Da? Haideți să vedem ce se întâmplă când mutăm punctul acesta de la arcul de cerc. Îl selectăm și vedeți cum practic modific forma arcului de cerc. Da? Asta se întâmplă când mutăm un punct. Când mutăm o dreaptă, haideți să mergem peste o dreaptă, știm că ne aflăm peste o dreaptă pentru că ne apare acest text, acest indicator on edge. Stăm deasupra sa, dăm un click și o mutăm. Observați că își menține raporturile față de celelalte drepte. Practic celelalte drepte se lungesc după cum tragem noi cu Move Tool-ul. Da? În momentul în care mutăm o suprafață, conturul care definește acea suprafață, haideți să mergem deasupra triunghiului, se va deplasa în funcție de modul de deplasare al suprafeței. Da? Dacă vrem să mutăm, de exemplu, componenta, nicio problemă, aceasta este în evidență când ne poziționăm cu cursorul peste. Alegem de ce plan să prindem și începem să tragem componenta în ce direcție dorim noi. Da? Următoarea unealtă este unealta de rotire, rotate. Această unealtă implică 3 clicuri. Între al doilea și al treilea click implică și o mișcare din mouse. Haideți să vedem cum anume. Da? Să zicem că vrem să rotim acest triunghi. Da? Pentru aceasta avem nevoie de o bază de rotație, da? Care o definim prin primele 2 clicuri, un click aici, un click aici, după care avem nevoie de un unghi de rotație care îl indicăm fie prin mișcările mouse-ului, fie prin tastatură. Da? Dacă alegem prin mișcările mouse-ului, pentru o selecție mai exactă a unghiului, de exemplu 15, 30, 45 de grade, trebuie să menținem cursorul mouse-ului în interiorul raportorului. Dacă vrem ochiometric să
modificăm unghiul de rotație, menținem cursorul în afara raportorului. Da? Ok. Următoarea unealtă este unealta de scalare. Cu unealta de scalare vom micșora și vom mări obiectele. De exemplu, vrem să scalăm triunghiul, dăm un click pe acesta cu unealta de scalare și automat obiectul va fi încadrat de către aceste puncte de prindere sau, cum se zice în engleză, gripuri. Da? Aceste puncte de prindere sunt dispuse atât în colțuri cât și pe mijloacele laturilor. Dacă prindem gripul din colț, vom păstra raportul între lățime, între lățime și lungime, da? Între cele două laturi, însă dacă prindem de pe gripurile de pe mijlocul laturilor, vom modifica doar într-o singură direcție obiectul, da? Fie pe lung, fie pe lat, da? Ok. Următoarea unealtă este o unealtă foarte importantă în Google SketchUp, poartă numele de Push-Pull Tool. Pentru început vă voi prezenta pe scurt ce poate face această unealtă, urmând ca în tutoriale următoare să vă prezint mai în detaliat posibilitățile de lucru cu această unealtă. Da? Practic, unealta Push-Pull Tool ne ajută să creăm sau să eliminăm volume. Să vedem cum vom da a treia dimensiune acestor două obiecte plane, acestor două obiecte 2D, da? Cercul și triunghiul. Lansăm comanda, ne poziționăm deasupra obiectului nostru 2D, de exemplu cercul, acționăm un click stânga la mouse și ne orientăm în direcție verticală. Da? Și observăm cum ia naștere cilindru. Același lucru facem și pentru suprafața triunghiulară, un click pe aceasta și ne orientăm în sus. Putem să ne orientăm și în jos, da? Și observați că extruderea se face în sens invers, da? Dar noi alegem în sus, da? Nu desenăm sub pământ. Ok. Momentan. Următoarea unealtă, foarte importantă în Google SketchUp, este unealta Follow Me. Ok? Aceasta necesită însă două elemente foarte importante, și anume o suprafață și un traseu. Suprafața va urma acel traseu creat de noi în prealabil. Și acum să vă exemplific pe scurt acest lucru. Să alegem pe post de traseu acest contur deschis, da? Aceste trei drepte. Iar suprafața care să urmeze acest traseu să fie reprezentată de către un cerc. Un alt element foarte important este ca raportul dintre cele două să fie de perpendicularitate, adică cercul să fie perpendicular pe traseu, iar traseul, bineînțeles, perpendicular pe cerc. Cum realizăm acest lucru mai ușor o să observați în tutoriale viitoare, unde vă voi da câteva indicații, câteva sugestii cum să realizați acest raport de perpendicularitate mai ușor, fără să vă încurcați. Ok, momentan voi încerca să desenez pe verticală acest cerc. Observați, am găsit endpoint-ul de la traseu și îi dau o rază la cerc. În momentul acesta, observați un traseu reprezentat de către liniile drepte și o suprafață. Lansăm comanda Follow Me Tool, ne poziționăm peste suprafața cercului, dăm un click. În acest moment ne vom mișca cu unealta Follow Me Tool peste traseu, peste liniile drepte. Observați că acestea capătă o culoare roșu foarte aprins, așa, și vom urmări întreg traseul. Ce observăm în urma noastră? Practic o figură geometrică 3D
care a pornit de la un element 2D urmărind un traseu. Putem să spunem că aceasta este, de exemplu, o conductă care ocolește o anumită formațiune. Da? Pe viitor vom aborda mult mai în detaliat această funcție a uneltei Follow Me Tool și o să vedeți foarte multe lucruri interesante care le putem realiza astfel. Următorul buton, următoarea comandă este cea de offset. Foarte simplu, cu unealta offset vom trasa copii a unei linii sau a unui contur, fie în direcție negativă, fie în direcție pozitivă. Adică fie această copie va fi mai mică sau va fi mai mare. De exemplu, avem acest contur care l-am realizat cu Freehand Tool-ul, da? Mergem deasupra lui, îl selectăm și alegem distanța de offsetare. Da? Bineînțeles, având în vedere că a fost un contur neregulat, a rezultat de asemenea și un offset tot așa de aiurit, să zicem, zăpăcit. Însă, să zicem că avem aici o altă suprafață, dăm click pe aceasta și realizăm o copie a conturului spre interior sau spre exterior. Da? Ce rezultă în urma acestei comenzi? O altă suprafață, cum este practic aceasta mărginașă, da? De exemplu, această suprafață poate fi reprezentată de către niște pereți, da? Foarte ușor luăm push-pull tool-ul și o ridicăm. Și uitați cum am creat, de exemplu, niște pereți. Următorul grup de elemente este reprezentat de către grupul Constructions. Prima unealtă din acest grup este această ruletă, anume Tape Measure Tool. Da? Cu ruleta vom măsura lungimea unei drepte, de exemplu. Da? Cu un prim click indicăm punctul de pornire și fără să dăm al doilea click, ci doar indicăm unde ne oprim, aflăm, uitându-ne fie în porțiunea de jos dreapta a ferestrei, lungimea acestei drepte, fie imediat câteva secunde ne va apărea un mic indicator cu lungimea dreptei respective. Da? În tutorialele viitoare vă vom mai arăta încă o funcție foarte interesantă a acestei rulete. Așa. Următoarea unealtă este unealta de protractor. Unealta protractor o folosim pentru a construi linii ajutătoare dispuse la un anumit unghi față de o latură. Să spunem că avem nevoie de o linie ajutătoare ce se află la 30 de grade față de această dreaptă. Pentru început indicăm baza unghiului prin primele două clicuri, se aseamănă foarte mult cu unealta de rotire, da? Un prim click, un al doilea click, iar apoi indicăm unghiul. Da? Am zis la 30 de grade, mă aflu tot în mijlocul, în interiorul raportorului, atunci pot face salt direct la 30 de grade, fără să mai introduc nimic din tastatură. Observăm linia punctată, momentan transparentă, care ia viață, da? Și printr-un al treilea click, linia punctată devine vizibilă. Da? De exemplu, dacă eu vreau acum să trasez raportându-mă la această linie de construcție, vreau să trasez o dreaptă, nu trebuie decât să încep din acest colț și să merg frumos peste linia de construcție. Și când am finalizat dreapta mea, selectez linia de construcție, un delete și am șters-o. Da? Ok. Peste comanda access vom sări un pic deoarece necesită o explicație mult mai complexă, iar pentru un prim tutorial este prea complicat acest lucru. Așa, și să trecem la unealta Dimension.
Așa cum sunteți obișnuiți pe orice plan de construcție, putem realiza cota sau introduce cota unui obiect, a unei laturi și așa mai departe. Da? Cu un prim click începem trasarea cotei, iar cu un al doilea click finalizăm. Da? Apoi dăm direcția în care să se realizeze plasarea cotei, iar cu un al treilea click finalizăm plasarea cotei. Cu unealta text introducem într-un punct un anumit text. De exemplu, în punctul respectiv am ales să introduc textul, să scriem aici Andrei. Da? Ok. Acest text momentan nu este atașat la niciun obiect, însă putem să-l atașăm, de exemplu, în acest punct. Da? Practic se va trasa un indicator, această linie frântă, da? Scriem iar Andrei și un click în exterior și ce observăm este că, indiferent cum ne-am poziționa perspectiva de vizualizare, textul mereu este cu fața către noi, atât la cotă cât și la textul introdus. Următoarea unealtă din grupul Dimension este 3D Text. Cu această unealtă dăm un click, ne apare o fereastră, Enter Text și aici introducem iar Andrei. Practic vom introduce un text 3D sub forma unei componente. Da? Avem de ales alinierea, fontul, bold sau regular. Da? Dăm place și vedeți cum se generează la nivelul cursorului textul nostru și ce urmează este plasarea acestuia în spațiul de lucru cu un click. Observați cum acesta este o componentă. De aici încolo putem face ce dorim cu el. Da? Penultimul grup este grupul Camera. În acest grup sunt prezente, cum am mai spus, uneltele de modificare a perspectivei de vizualizare. Cu Orbit, deci nu gumă, da, ci unealta Orbit, vom roti perspectiva de vizualizare cam practic în orice direcție, da, la 360 de grade. Da? Ce este foarte important, de câte ori realizați acest lucru, să poziționați cursorul peste un obiect. Da? Dacă poziționați peste un obiect, perspectiva de vizualizare se va schimba foarte, foarte fluent, frumos. Da? Dacă poziționăm într-un spațiu gol, observați că nu aveți niciun control oarecum asupra perspectivei de vizualizare. Da? Ce s-a întâmplat aici cu textul? Așa. A apărut din nou. Cu această mână, cu pen tool, da? Practic prindem spațiul nostru de desenare și îi modificăm perspectiva, dar doar pe verticală, pardon, asta este orizontală, și pe verticală, da? Deci, practic, mișcăm, imaginați-vă o cameră de la vedere care se mișcă în sus, în jos, stânga sau dreapta, da? Ok. Cu această lupă, cu zoom, ținem apăsat click stânga, mouse-ul înainte face zoom in, mouse înapoi, zoom out. Același lucru putem să realizăm și cu scroll-ul de la mouse. Dăm înainte, face zoom in, dăm înapoi, zoom out. Da? De asemenea, unealta de orbitare și de pen le putem accesa fie apăsând scroll de la mouse. Știți, majoritatea mouse-urilor au și scroll cu funcție de buton. Da? Deci dacă îl apăsați, cursorul se transformă în unealta de orbitare și orbitați în jurul elementelor voastre. Dacă realizați click pe scroll și în același timp țineți și Shift apăsat, unealta pen vă va apare pe ecranul vostru. Da? Și practic puteți să modificați perspectiva de vizualizare pe verticală sau pe orizontală. Da? Cu cele două lupe din porțiunea de jos a grupului Camera
practic facem undo și redo, dar numai asupra perspectivei de vizualizare, da? Poftiți. Așa, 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 da? Ok. Cu ultima categorie am spus că tot asupra perspectivei de vizualizare vom aduce modificări. De exemplu, cu acest omuleț micuț care se află pe un X roșu, vom poziționa perspectiva de vizualizare la un anumit nivel, să zicem aici, da? Și observați cum suntem duși la acest nivel, cursorul se transformă în doi ochișori și putem să avem o mișcare panoramică a perspectivei de vizualizare, da? Același lucru se întâmplă și cu doar accesând look around, unealta look around, ne mișcăm panoramic stânga-dreapta, sus-jos, da? Cu unealta walk ne vom plimba printre elementele noastre desenate. Dăm un click, scuzați de interferențe. Apropo, am sărit peste unealta zoom extens. Foarte bine, putem exemplifica în momentul acesta ce face această unealtă. Observăm acum că practic ne-am cam pierdut în spațiu. Cu un click pe zoom extens, practic perspectiva de vizualizare se va poziționa în așa fel încât să cuprindă ecranul nostru, spațiul nostru de lucru, toate elementele desenate. Da? Observați, aici avem o linie desenată, deci s-a făcut un zoom astfel încât toate elementele noastre să apară în spațiul de lucru. Da? Iar apoi cu unealta de orbitare putem să revenim cum ne place nouă din punct de vedere al perspectivei. Da? Am spus cu unealta walk-through, dăm un click, apare acea cruciuliță și începem să realizăm o mișcare ca și cum ne-am plimba. Da? Iar cu unealta de section planes am spus că vom crea plane de secțiune. Să zicem că facem aici un plan vertical de secțiune, da? Iar cu unealta de move vom muta acest plan și observați cum practic putem vedea secțiuni prin toate obiectele noastre desenate. Da? Vom discuta despre funcții secundare a acestei unelte în tutoriale viitoare. Ok, pentru moment sper că v-a fost de folos acest prim tutorial. Mă aștept de la voi să exersați după cum vă taie capul vostru tot ceea ce v-am exemplificat, sper cât se poate de bine în acest tutorial. Iar până data viitoare, numai bine și dați frâu liber imaginației. Salutare!